Deputatul UDMR Laszlo Borbély a scăpat iar de urmărirea penală într-un dosar în care este acuzat de, logic, corupție. Este pentru al doilea oare când parlamentarii resping cerere la procurorii DNA de ridicare la imunitate de la fostul ministru a mediului și a pădurilor tăiate cu drujba, nu? Parlamentarul este suspectat că ar fi luat mită pentru intervenții în vederea atribuirii unor contracte pe vremea când era ministru. În fața colegilor deputați, Laszlo Borbély a susținut că procurorii comit un abuz când cer redeschiderea dosarului în care e suspectat de 3 infracțiuni de corupție. Ei, în cazul meu, cererea este bazată pe un simplu denunț, deci e evident abuzul care s-a făcut. Și gata, mă, pac, pac, procurorii sunt niște tâmpiți, parlamentarii sunt niște zei. Ei sunt deasupra tuturor. Ei știu mai bine cum se face un dosar. Chiar nu înțeleg de ce mai ținem DNA-ul și instanțele în funcțiune. Aceste instrumente ale terorii ar trebui desființate și procurorii trimiși la muncă, bă, la canal. Mai dă-i încolo că numai abuzuri fac. Nu, pe bune, ăsta e chiar tupeu. Să te joci așa cu bieții parlamentari, cu sentimentele lor, cu emoțiile lor, nu se face, pe bune. Salvarea deputatului vine pe un fond emoțional. A primat valoarea emotivă a discursului domnului Borbély și cred că probabil și faptul că, cel puțin din ceea ce a precizat domnia sa, a apărut că demersul este unul nu foarte bine argumentat. Auză-l și pe ăsta, fond emotiv, nici măcar emoțional, ci emotiv. Pe bune, fond emotiv? Nu cumva a fost un fond ăsta de negocieri privind majoritatea în Parlament? Întreb și eu. Potrivit unor surse, aleșii PSD ar fi negociat cu UDMR respingerea cererii DNA. În primăvară, când liberalii pregătesc o moțiune de cenzură împotriva guvernului Ponta, UDMR va vota în schimb împotriva inițiativei opoziției. Emoții, negociere, abuzuri, fiți, bă, sincer, nu mai păcăliți lumea. Adevărul e că a luat Elena Udrea toate aprobările, mă. A luat nehalita aia, toate urmăririle penale și toate arestările. 6 bucăți într-o zi, de-aia n-au mai rămas și pentru alții, nu-i așa? Tovarăși, luați câte o arestare să ajungă la toată lumea, ce naiba.